A fost Maldini, acum stă Ibrahimovic din 2001 versus 2016. Rijkaard, Gullit, Van Basten. Dicevo che l'Inter ha ritirato. Di nero azzurro batte il cuore, dal primo all'ultimo minuto canteremo all'infinito. Bine ați venit pe canalul Fotbal ca pe vremuri. Suntem din nou la San Siro după Inter Roma 1-2. Aveți vlogul pe canal. Astăzi am venit să vizităm stadionul, să facem turul stadionului, după care vom vizita și muzeul. Vom intra și prin vestiarul lui Inter și prin vestiarul lui AC Milan. Așadar, lăsați în comentarii care v-a plăcut mai mult, al lui Milan sau al lui Inter, și dați un like la postare și abonați-vă dacă n-ați făcut-o. Haideți să vedem despre ce e vorba. Haideți că am intrat. Aici e muzeul, după cum vedeți, într-o din asta, din plăci făcută. Acolo e ceva de mâncare. Pe acolo am intrat. Aici avem o machetă din lemn cu meața San Siro. În partea stângă, cum intrați în muzeu, este pentru Inter, sus la etaj, și în dreapta aici pentru Milan. Vedeți cum arăta San Siro la începuturi. La Gazeta dello Sport din anul 1968. Ia uitați cum l-au construit în anii 90. În 2016, finala Champions League câștigată de Real Madrid cu Atletico Madrid la penaltiuri. Aici avem tricou de-al Italiei, câștigătoarea Cupei Mondiale din 34. Din 65, Milan-Chelsea. Stadionul și orașul s-au dezvoltat împreună. Uitați cum arăta înainte San Siro, dar primele două inele și fără acoperiș. Și aici avem un far de nocturnă, un bec. Ca să vă dați seama, uitați cât e mâna mea pe lângă el. Cam așa. Un bec de iluminat din 90 aici. Diferă, vedeți ce diferă față de cel văzut mai devreme. Tricoul Zanetti din 2008, după Inter Genoa, 19 martie 2008, ce vremuri, semnat probabil de toți jucătorii aici. Zanetti, omul cu cele mai multe meciuri pentru Inter, peste 800 de meciuri, a intrat în istorie. 100 de ani a împlinit Inter în 2008. Între timp a trecut de 110. Maldini din 99-2000. Aici avem un ticou de al lui Atletico Madrid din finala din 2016 jucată cu Real Madrid. Uitați și pe al lui Real Madrid. Scrie acolo finale Milano 2016, Stadio San Siro, 28 mai. Știți acel meci la penaltiuri câștigat de a doua finală a lui Real cu Atleti. Uitați mingea acolo. Tot aici s-a jucat finala din 2001 dintre Bayern München și Valencia. Avem acolo mingea finalei, care s-a desumflat între timp. Uitați aici comparație între cele două mingi. 2001 versus 2016. Cât se schimbă lucrurile. Tricoul Bayern München din acea finală. Aici avem tricoul Germaniei din Cupa Mondială din 1990, care la fel s-a jucat pe San Siro. Acolo imagini de la Bayern cu Valencia pe San Siro, mondialul din 90 mai sus. În 1970, finala Cupei Campionilor, Celtic cu Feyenoord, tricoul Celtic, e de bumbac. Ce fain! Cum erau tricourile odată.
Inter Benfica 1-0 în 1965. Ia uitați tricoul lui Inter cum arăta, la fel din bumbac, mai fain al lui Benfica. Mai fain al lui Benfica. Și aici scaune de pe San Siro. Și aici câteva informații despre stadion. 68 de metri jumate au cei 4 stâlpi fiecare înălțime, cei 4 stâlpi de susținere, 4 tone de oțel s-au băgat în stadion. Haideți acum să urcăm să vedem ce avem și sus. Începem cu AC Milan, v-am zis în dreapta AC Milan, în stânga Inter. Vedem tricouri vechi din anii 56-57, uitați aici cum arată. Incredibil. Dino Sani. Paolo Rossi. Forza Milan. O revistă. Rijkaard. Gullit. Și aici nou Van Basten. Baggio, care a jucat la mai multe echipe din Italia, dintre care și Milan. Și Ronaldo R9. Ronaldo povestea Ancelotti că i-a spus să slăbească, că e prea gras și nu poate să-l bage, și l-a întrebat Ronaldo: bă, vrei să alerg sau să-ți dau goluri? Și a intrat și a dat 2 goluri și nu mai a avut probleme de atunci. Câți fotbaliști, câtă istorie aici. Zedorf acolo. Rui Costa și ghetele de fotbal ale Rui Costa. Ia uitați tricoul. Deja începeau să fie mult mai frumoase tricourile. Champions League. Vă dați seama. Andrei Shevchenko. O legendă, balon de aur în 2004. Kaká la fel și el balon de aur în 2006 sau 2007, nu mai știu exact. Și celebrele ghetele lui Kaká, dacă le mai știți. Frumos. Thiago Silva, Inzaghi, ghetele lui Pippo Inzaghi. Scrie acolo Pippo pe ele. Baresi, îl știți de la FIFA că este icon. Nebunie cu Baresi. Nesta. Mercuriarele lui Ibrahimovic. Gattuso aici. Ce ghete avea Gattuso. Aici inscripții cu numele fotbaliștilor care au jucat și au intrat în Hall of Fame. Pe lateral, în drumul spre muzeul lui Inter, avem tricourile ale naționalilor și nu numai, și ale echipelor de club cu care au jucat probabil Inter și Milan de-a lungul timpului. Foai, ce vechi e ăsta. Din ce an e? Din 42-43, bă, băieți. Ia uitați cum arată. Incredibil.
Și acum ajungem la Inter. Jucători care au jucat de-a lungul istoriei la Inter. Walter Zenga. Tricouri de lui Inter. Supercupa Italiei, Cupa Italiei, Campionatul Italiei, Cupa UEFA, Cupa de Campioni, Champions League, băieții, Supercupa Europei, Cupa Campionatului Mondial de fotbal de cluburi. Acum mergem să vizităm stadionul, cam asta a fost muzeul. Haideți să ne vedem pe stadion. Începem de aici. Trofeele sunt inscripționate pe intrarea din stadion. Cred că sunt în ordine cronologică pus acolo. Cum mai intrăm? Before Oli Milan played alone in Scuola di Vischi. Since 1980, after Meazza death, the city of Milan was... Da, ne-a spus ghidul ce știam și noi, că când joacă Milan se numește San Siro, când joacă Inter se numește Giuseppe Meazza. Giuseppe Meazza a fost fotbalist la ambele echipe, a început prima dată la Inter, a jucat foarte multe meciuri și după aia la Milan o perioadă, după care s-a întors la Inter, nu direct, dar cel mai mult randament l-a dat la Inter, cel mai bună parte a carierei a fost la Inter. Mergem spre zona mixtă acum, unde se dau interviuri. Intrăm în vestiarul lui Milan. Sunt astea cu Inter la intrare pentru că el a jucat Inter și atunci le las așa. Ce senzație! Bagni, stanze massaggi, stanza allenatore. Ai tempi si potevano visitare, ma si poteva Okay, anyone know why AC Milan is called Milan and not Milano and why are red and black? Da, deci cam asta e vestiarul. Acolo, lângă primul dulap a fost Maldini, acum stă Ibrahimovic din 2011 acolo. Deci cam așa de la ieșire acolo. Da, se numește Milan, pentru că cine a înființat clubul a fost englez. Și englezii spun Milan, nu Milano. Deci e Inter Milano și AC Milan. Acum mergem la Inter în vestiar. Inter au și dulapuri pe sus. Da, e un pic diferit al lui Inter, vedeți și voi, n-are scaune, are bănci, pare un pic mai nou, dar nu știu, la mine senzația a fost mai plăcută la AC Milan când am intrat, scaunele alea și cu roșu ăla și cu masa aia în mijloc și cu sigla mare, nu știu, cel puțin așa mi s-a părut mie. Dicevo
che l'Inter ha ritirato la 4 di Zanetti e la 3 di Pacchetti, il Milan invece ha ritirato la 6 di Baresi e la 3 di Maldini. Da non Nu au nume pe ele și numere pentru a motiva pe cei tineri. Voi veți fi următorii, ceva de genul. C'è una sola macchina del ghiaccio che è quella lì. Basta. Poi i televisori per giocatori squalificati Ah sì? Vedono quella partita? poi sì. È rimasta la partita. Plecăm de la Inter, mergem cred că pe teren acum. Deci ați văzut, nu au inscripționate nume și numere pe vestiare pentru a încuraja noua generație. Voi sunteți următorii. Asta e un lucru foarte frumos. Parcă se ridică și părul pe mine. Ce tare! De la vestiare coborâm acum spre teren. Sì, Avem și surround în spate. Mamă, ce fain e covorul ăsta. E belea. Vedeți, deja s-au montat astea de Champions League. It's called ground boxes. It's a place for injured player, family of the player or VIP. It's not on sale, you must have an invitation. E bastava una semplice piccolata per far partire intere zolle di terreno ed è appoggiato sullo strato di sabbia, sotto il quale c'è il sistema drenante e il sistema riscaldante. Nel museo avete visto il lato Milan e il lato Inter riprodotto in egual maniera come nello stadio. Il secondo anello blu è il lato del În dreapta peluza lui la curva sud, mentre il secondo Milan, verde è la sus când joacă, la curva nord. stau oaspeții când joacă Inter, iar în stânga peluza lui Inter și sus stau oaspeții când, sus pe ultimul inel stau oaspeții când joacă Milan. I tifosi della Roma vanno al terzo verde, viceversa se giocano contro l'Inter i tifosi della Roma vanno al terzo blu. Nord e sud per Mergem în tribune, unde stau doar VIP-urile, doar pe invitație poți sta aici, nu poți să-ți cumperi bilet. Hai să vedem cum se vede. Aici băncile de rezervă. La VIP e altceva, mă băieți, față de pe tribuna a doua în partea cealaltă. Aici chiar au fost gândite bine. Aici, dacă stai, nu prea vezi de gardul ăsta verde din față. Te încurcă un pic. Deci cred că mai bine ar fi mai sus. Noi suntem în rândul 3 acum. Da, deci de pe rândul 8 se vede cât de cât bine. Adică să nu te mai încurce gardul ăla, că așa se vede bine de peste tot. Suntem pe rândul 8 la VIP aici. Da, probabil se face ceva tratament la gazon. Meci de Champions League marți. Trebuie refăcut repede. Da, acum am mers într-un Muzeul Național al Italiei, care a făcut și ea 110 ani. E pe perioade ascendentă, SUA 94. Aici mai aproape de noi anii 2000, 2010. Și mai aproape de noi. Ia uitați, Euro 2020. Aici câștigătoarele cupelor mondiale și locuri unde s-a disputat turneul. Paolo Rossi, Marco Tardelli, Alessandro Lopatello.
Campioni del mondo. 4 titluri mondiale. Italia. În 94, când a ratat Baggio penalti. Un ziar din 1968. Și surpriza vine de aici, băieții. Cupa mondială. Uitați cât e de frumoasă. Frumoasă. Cel mai frumos trofeu din punctul meu de vedere. Mie ăsta îmi place cel mai mult. Aici avem un ziar din 1982. Italia-Germania. Am intrat în magazinul oficial al celor de la Inter și de la Milan. Un tricou original de serie A cu Inter. 139 de euro. Foarte faine sunt. Hai să vedem și la Milan cât e unul. Am ajuns la cele cu Milan. Bine, astea sunt bluze. Nu scrie prețul. 93. Avem și variantele retro la 50 de euro bucata. Da, ăsta a fost vlogul de la muzeu. Am văzut muzeul, am văzut vestiarele celor două echipe, Milan și Inter. Am văzut muzeul echipei naționale ale Italiei, magazinele celor două echipe, stadionul San Siro. Nu uitați să dați și voi un like și lăsați în comentarii care vestiar v-a făcut cel mai mult, că pe mine aia m-a atras cel mai mult. Și vă spun sincer, m-am simțit un pic mai bine în alul Milan decât în alul Inter. Nu vreau să vă influențez, dar asta e părerea mea. Deci, nu uitați să lăsați și voi în comentarii și până data viitoare ne auzim. Ciao!